Da, sunt foarte, foarte fericită în Da, dimineața și eu. aceasta. Deși o să mă cer cu pisicile mele când ajung acasă, pentru că o să-și dea seama ce am făcut aici în platou și cu cine am stat. Cu Pato. E băiat bun, înțelege. Nu e gelos? Nu e gelos, nu are treabă. Nu, absolut deloc. Pe unii îi plac anumiți câini din cartier, dar ne înțelegem și cu ea până la urmă. Dar vorbim despre alt subiect, nu doar despre cățici, ci despre Doctors. Este un program pe care îl propune Cătălin Cornea, specialist în psihologie și comportament canin, și ne povestește mai multe pe această cale. Iar alături de el s-a alăturat și Paul Danilov, beneficiar al acestui program. Bună dimineața, am în patru. Bună dimineața! Bine v-am regăsit! Noi și cu pozele de pe wall de acolo, toți câinii de acolo, dacă îi vedeți, au câte o poveste legată de Doctors. Toți în felul lor sunt doctori. Uite, vezi, acest setter este un câine care chiar participă în ședințe de psihoterapie cu diversi beneficiari, cu probleme și cu nevoi speciale. Și prin firea lui, că Doctors este de fapt despre câini care ajung să ajute oamenii, care ajung să le modeleze emoțiile. Paul este, o să vă povestească, e unul din beneficiari. A venit cu niște nervi cât casa cu ea, zburând în lesă și după aia zice, fă ceva că nu mai pot. Și acum este echilibrat. Da, vă povestește. Hai să facem și prezentările, Cătălin, Paul, Carlo și Kira. Foarte frumos nume. Kira, tu rupeai lesa? Rupea lesa la modul că era un calvar să ies afară, efectiv să scot dimineața, seara, când își făcea nevoile, și pe lângă asta, pere albi, în continuare, și din cauza asta, și din cauza asta și probleme și în familie, adică cu cealaltă parte a familiei. Tărăboi în casă. Exact. Și am avut norocul de a-l întâlni pe Cătălin. Prin programul ăsta minunat s-au echilibrat toată tensiunea asta dintre mine și partea cealaltă a familiei. Acum e să zic așa, totul e roz, ca să zic. Și pe lângă această treabă mai continuăm și treaba cu Cătălin, cu copiii, cu persoanele cu dizabilități. Da, ideea este că, într-adevăr, ca să poți să te bucuri de câinele tău și să poți să fii confortabil, emoțiile tale trebuie să fie la un nivel bun. Ok? Fără nervi, fără crize, fără frustrări, fără tensiuni. Cățelușa crea aceste tensiuni și apoi, prin programul Doctor și școala asta de dresaj pe care o folosim ca să-i facem pe ei cât mai buni, s-a așezat și relația dintre ei, asta este esențial. Și acum, pentru că ea are un caracter foarte bun, noi în programul ăsta, în acest proiect, ne bazăm și pe caracterul câinilor. Îi citim, îi studiem după genetica din spate și ce fel de personalitate au și alegem pentru acest program. El este un începător, este cel mai nou membru al echipei Doctors. Va intra în dresaj, este un câine care a fost al unei foarte importante crescătoare de la noi, de ciobănesc australian, că asta este rasa lui, Dana Niculescu, și ni l-a donat special pentru acest proiect, pentru că noi ne-am dorit genul ăsta de câine și a spus, am unul pentru voi. Ce frumos! M-am dus, l-am văzut. Super. Și uite-l pe Carlo. I-am schimbat numele ca să înceapă o nouă etapă a vieții lui, da? Și Kira, care deja are ștate vechi, a participat în nenumărate acțiuni de voluntariat, bineînțeles, întâlniri cu copii, uite cum este aici, întâlniri cu copiii, școli la care am mers și a făcut diverse demonstrații și a interacționat cu copiii, pentru că, fundamental, despre ce este vorba în Doctors. Nu este vorba despre un câine care îl ajută pe un om să treacă stradă. Poate fi și asta, însă noi ne bazăm foarte mult pe echilibrarea oamenilor și a emoțiilor lor. Ne adresăm emoțiilor lor prin intermediul câinilor și chiar au puterea asta. Uite, hai să facem un lucru. Fii atentă, vorbește cu el. Eu? Da. Ce faci, Carlo? Cum ești în dimineața asta? Cum e primăvara ta până în acest moment? Dar ce simți tu în momentul ăsta? Eu simt că e foarte, foarte curios și descoperă. Nu, n-a ales. Dar ce simți tu mângâindu-l pe el? Da, așa să Liniște, nu știu. Da, e super liniștit. Așa, bun. Cea mai mare atracție Ia, vorbește cu Kira. Hai să vedem. Ce faci, băi, fetițe, băi? Salut! Șezi! Bravo! Culcat!
Bine, Vă rog, cum vrei vă rog, tu. sănătate. Deci, Era- observi că ți-ai schimbat starea emoțională? Da, nu, Doar Hiram a întâlnind avut două tipuri de câini am avut cu o două atracție energii diferite. spectaculoasă și cred că mai ai văzut că am râs la un moment dat în timp ce Da, tu vorbeai. Hira primise comanda șez și a sărațat așa ușor și se uita la mine. Da, Kira este foarte, foarte comunicativă și este, cum se spune în engleză, human oriented, adică chiar îi place să interacționeze cu oamenii. Și vezi, a fost un caz concret acum, în care mângâind doi câini, doar a fost total mângâindu-i, diferită. la un moment dat ai simțit două stări diferite. Gândește-te că oameni cu niște stări infinit mai puțin fericite ca ale noastre, în momentul de față, ajung să ia contact cu acești câini. Pe câini îi interesează mai puțin cum este omul. El vrea să ajute. Da? Și atunci, doctors, i-am și numit generic doctor, pentru că este ca un doctor de suflete care este pe 4 picioare. Și Vreau atunci, să te întreb, Cătălin, dacă există o vârstă propice pentru care am putea să ne aducem cățelul într-un astfel de program. Se poate începe vârsta un astfel de vârsta dresaj? nu contează foarte mult. Dresajul Ok. este important. Oricum, înainte de toate acele specializări, câine ghid, câine de însoțire și așa mai departe, care să facă diverse task-uri, ei trec prin dresajul de companie, practic. Da? Trec prin dresajul ăsta în care învață să-și asculte omul, învață să relaționeze cu el și învață să întâmpine mediul înconjurător alături de omul său fără surprize neplăcute, fără surprize care îl, să spunem așa, îl aruncă în aer pe cățel și unul ca Paul începe să zică: ce mă fac? Ia-l de aici că nu mai pot. Trece prin dresajul propriu-zis, de disciplină, de companie, este obișnuit cu mediul, trece timpul, bineînțeles, pe parcursul acestui dresaj și după care, de la o anumită vârstă încolo, începe specializarea. Adică intră într-adevăr în ședințe de terapie, se duce într-adevăr și ia contact cu oameni necunoscuți, oameni care au diverse energii și se manifestă într-un fel sau altul. De exemplu, noi am intrat acum într-o colaborare serioasă cu Primăria Sectorului 2, cu un centru special pentru oameni cu asemenea nevoi speciale. Da? Sunt oameni cu probleme, dar când ne-am dus acolo, am discutat cu cei care conduc centrul acesta și consilierii de la primărie, au întrezărit beneficiile acestui proiect și câinii aceștia, când am fost cu ei acolo, și încă proiectul continuă, adică colaborarea, dar când am fost cu ei acolo, să vezi oameni care probabil mintea lor este la nivelul unui copil de 10 ani, unii dintre ei, să-i vezi cum erau: câine! Și s-au dus efectiv și au mângâiat câinele. Vezi, pentru o asemenea situație, câinii trebuie selectați. Nu poți să pui orice câine. Da, așa e. Mă gândesc, sunt oameni care vin la dresaj cu căței lor fără un motiv anume, adică nu vin doar pentru că este agitat. Și la cealaltă parte avem pe Paul, care spune că al lui cățel rupe lesa. Cu care dintre ei este mai ușor să lucrezi? Cu un câine care rupe lesa e un proces mai de durată până să ajungi să poți face aceste lucruri cu el? Bună întrebare, foarte bună, o nuanță extraordinară. Nu este o problemă foarte mare, pentru că important este ca specialist să identifici problemele, să înțelegi de unde vine acest fel de comportament și apoi să începi să modelezi, să modifici. Și dacă lucrezi, că ne adresăm și acestei zone de psihologie, dacă lucrezi la stările câinelui, atunci modifici și comportamentul care reflectă acele stări. Și lucrând în felul acesta, bineînțeles, vezi, e vorba și de instruire, pentru că degeaba e câinele dresat dacă omul nu știe să facă nimic. Lucrezi și la instruirea omului și apoi omul știe de ce să facă lucrurile cu câinele, cum să le facă și în cât mai multe contexte. Pentru că afară, pe stradă, sunt nenumărate provocări și atunci omul trebuie să fie, știi cum? Ca un fel de dresor din familie. Adică dresorul permanent din familia lui, pentru că altfel nu merge. Dar procesul este cumva similar. Acum, dacă sunt câini cu mari probleme de comportament, tulburări comportamentale majore, deja suntem noi doctorilor, dar ei nu se pot cumva califica
datorită background-ului și acestor probleme pe care le rezolvi, dar le rezolvi să rămână într-un context de echilibru. Dar ei, la rândul lor, să fie puși în situații diverse, uite cum sunt ei acum, n-au nicio problemă că v-au cunoscut pe voi, niște oameni străini pentru ei, nu prea pot. Dar câinii cu un anumit caracter, că ne referim aici la caracterul câinilor, într-adevăr sunt selecționați pentru tipul ăsta de proiect. Uite, aș vrea să vorbesc puțin cu tine, Paul, pentru că sunt cazuri în care ne gândim că avem nevoie de un animal de companie, de obicei de sărbători, de ziua copilului, aducem un animăluț în casă, constatăm că nu e chiar atât de ușor pe cât ne-am fi așteptat. Tu ai ales să mergi mai departe, să-l cunoști pe Cătălin, să începeți dresajul împreună, să nu renunți la Chira. Din momentul în care ai luat această decizie, care au fost cele mai frumoase momente petrecute alături de ea în context terapeutic? Ce ai văzut prin intermediul ei? Ca să luăm de la început, el a fost un cadou cumpărat tot așa de ziua prietenei mele, adică fix în situația asta mă aflu și eu. Pe lângă satisfacția mea de a mă înțelege cu câinele, e bucuria aia de a vedea, de a face pe altcineva fericit, de a se bucura tot de acest program și de această instruire. E minunată treaba. Cred că adică mi s-a făcut energetic. Da, acolo este esența proiectului, să știi. Să te încarce câinele, de fapt, cu o energie pozitivă. Și cu emoții de care să te bucuri, să pleci acasă, de acasă la serviciu, după aceea zici, bă, ce câine, am de-abia aștept să mă întorc, înțelegi? Nu, aoleu, cum făceai, Paul? Bă, frate, când merg la serviciu eram și obosit, mamă, și când trebuia să iau câinea de lesă și să-l duc afară, mă apucau toate pandaliile. Sau ce-au mai făcut prin casă? Da, exact așa, da. Perdeaua aia nouă. Aoleu, mi-e și teamă să deschid ușa și deschid așa încet, știi? Nu, este un câine absolut minunat. Ia, desfăi-l să. Ia, ne dăm noi mai încoace, ia, vină încoace. Ia să vedem ce se întâmplă când e Da, câteva chestiuni de disciplină simplă. Dă-mi ele asta. Dormi. Ce entuziasmată e. Dormi. Aici. Uite, vezi? Imaginează, tu continuă, Paul. Imaginează-ți că la o poziție de genul ăsta, uite, vezi? Plăcerea cu care lucrează, relația lor este suficient de bine definită încât să considere că tot ce face cu stăpânul său este o bucurie. Dar dacă ea are bucurie în a face și el are bucuria de a lucra. Înapoi. Culcat. Ok. Hai. Ideea, de exemplu, unei poziții într-o parte, cum ai văzut-o pe ea, este că dacă întâlnește niște copii care sunt atât, îți dai seama, pe copii ajută mult mai mult dacă văd câinele culcându-se ca un preș în fața lor și la ea se pot așeza pe ea cu capul, o pot mângâia, o pot lua de lăbuțe, să o gâdile între degete. Deci este un câine care și-a schimbat total reperele în viață. Uite, e absolut spectaculoasă. Uite, vezi? Exact despre ce vorbeam. Că asculta comenzi și de la mine. De obicei, câinii nu ascultă comenzi de la Da, dar câinii din proiectul Doctor sunt special lucrați ca să poată să interacționeze cu oamenii cu care intră în contact. Este firesc, despre asta e vorba în proiect. Nu facem nimic altceva decât să construim punți de comunicare între oameni și câini. În cazul acesta, doctorii noștri, da, cu G, doctorii noștri, apoi oamenii respectiv pot fi inspirați să spună vreau și eu unul. Și uite, poate au șansa să găsească un câine, tot cu ajutorul nostru, dintr-un adăpost în care un câine, după gratiile acelea, așteaptă și el omul lor. Înțelegi? Așteaptă și el omul lui. Și atunci se duce acolo și adoptă un câine, intră în program, lucrează cu el și-au salvat și o viață și se bucură și de împlinirea în urma acestei inspirații. Despre asta e vorba. E absolut minunat ce faci cu acești căței și pentru oamenii care îi întâlnesc. Și aș vrea să mai veniți să mai povestim. Cu siguranță. Și cine știe, dacă accepti provocarea, să ți-l aduc și eu pe patul la o evaluare. Poate uite, facem evaluarea aici, liber. în platou. Nu știu dacă vrei asta. Nu mă ține, nu? O să povestim și eu să-l aduc la un moment dat să-l vezi și după aceea cine știe. Poate mă lau și eu cu el aici Sigur că da. Să-l vadă și cei de acasă.
Noi vă mulțumim tare mult că astăzi Mulțumim ne mult, dragi, dragul și și noi ne bucurăm împreună că și că suntem ne-ați aici. povestit atât de multe lucruri frumoase. Felicitări amândurora și vă așteptăm să reveniți. Cu siguranță. Mare drag. Cu noi parteneri canini. Doamne Așteptăm cu ajută, așa drag. să fie și